talking like you think you're royalty. You think that I'm afraid, but I don't break. I heard you question my stability. You think I'll fall just like a guillotine, but I am here to stay, won't look away. The storm is coming, so you better start running. No, you can't control, feel it in my bones. I'm coming for the, coming for the. Coming for the throne. De ce nu-l pui? Oricum se rupe. Uite, bă. Suspendat. Caput. Caput. Hai să-l opresc pe băiat. Uite cât ți se pare, până aici. Bine! Ei, Iliantu! Ce bă, 2 șuruburi, dă-le. Câta groapa, frate! Câta groapa! Stai să mă dau jos, ca să văd care-i treaba. Stai un pic, bine? Asta vreau să văd. Dacă mai sap mult, da. Dar ai făcut lucrare. Bă, tu mai filmezi mult? Tu n-ai ce să faci. Nu, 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 nu! Dă-i! Se întinde! Bravo! Todor? Da. Ești legat? Da, da! Da, da. Haide, băieți! Acțiune! Așa. Așa. Bun! Dai, dai, dai. Îl doare prostata pe Comatro. Ceva te ține prostata? Intervenție. Am venit să recrutăm Mavericul lui Todor. Tot aici, nemișcat. Vrea ți să pună benzină pe el.
așa, nu prea. Mai asta. Dai un pic de gaz, Andreea. Așa. Hop, dai. Șterge. Șterge. Păi când te vede pe tine în video, da. Deci uite, iară idiotul ăsta a rămas să-mi bag Bine băieți, mergem la shawarma. Ei. Dă niște sirop la americanul. Hai că are sirop de gât. Parcă îl durea un pic. Hai, Maxi. Dai. S-ar putea să mai avem o problemă. Ai grijă la ochi? Bă, ce bun e troluire are, bă. Ce înseamnă trolul? Nu mai mere motorul, nu mai gaz. Sapă. Aici sunt tot. Dar e mare zăpadă. Am șans să întorc. Da, e mică, nu e mare. Dar mai calc un pic. Cum? Știi unde ar trebui să întorci? Dacă mai prindem un culoare de braz, că între braz nu ninge. Cum era mai jos. Nici aici nu e exagerat. Nu. Frumos, bă, dar fain merge asta.